că plouă nu-i belșug? Ba da, e belșug, dar pentru lămpile astea nu știu dacă e bine. A, nu le deranjează. Nu ca seara, sunt frate, ia uite, de la nu s-au stins extraordinar. Teo, scoate față, bravo! Scoate și tu față. Așa, hai că vă văd de la luminare. Ia să văd. Dați-i drumul puțin, vă rog. Dați-i drumul, Tudor, băi. Hai. Nu, nu e bine. Mai stă, da. Toți vrem poți. Ia, dați-i drumul puțin, vă rog frumos. Hai, acum, hai, lansați-o! Voi doi! Hai, lasă-l și pește! Hai, lansați-o, puneți-vă dorință! Dorință! Ia, puneți o dorință, hai! 2, 3 și... Băgați-vă dorințele în balon! Ba! Dacă se duce în braț, a fost o dorință proastă! Sau bună! Dacă îmi pun o dorință... Normal de 3 ori. Deci că se... fratele